Dar să știți, Toașu Vanghelie, că și Adrian Năstase s-a cumpărat agende. El n-a luat 2200, a luat 22.200, dar din China. Că n-a luat bon de casă pentru ele, a fost o scăpare. Cert este că cele 22.000 de agende din China, unele dintre ele chiar scrise deja, pentru că pe unele se pare că le și ciordiseră, nu erau noi nouțe, nu l-au costat 30.000 de euro, ci vreo 3 milioane. Asta singura diferență, ca să nu avem probleme, da? El a luat șpaga Adrian Năstase 1 miliard de euro din vânzarea combinatelor din România, vă reamintesc. Astea sunt cifre estimative. Estimative, pentru că ucrainienii, dacă vânduseră un combinat la 14 miliarde și Adrian Năstase îl vânduse la 2.500.000, un combinat similar. Deci, 2.500.000 îl vânduse strategul Adrian Năstase, 2,5 milioane de euro sau de dolari. Ucrainienii vânduseră la 14 miliarde. Același tip de combinat. Dați seama cam cât e șpaga lui Adrian Năstase și cât de proști sunt ucrainienii? Că aici întrebarea asta e. Câtă șpaga lui Năstase și cât de proști sunt ucrainienii? La care elevul român răspunde așa. Șpaga lui Adrian Năstase este de circa 1 miliard de euro. Foarte bine. Și de ce sunt proști ucrainienii? Pentru că ei n-au mai apucat să ia șpagă. O, poate au luat. Dacă dai 14 miliarde pe combinat, câtă șpagă să mai lași? Adrian Năstase a mai vândut. După aia tot ce avea țara ca industrie. El a vândut tot. În momentul de față nu mai este niciun tip de industrie în România. Bun, nu mai au nici rușii care le-au cumpărat, că s-au păcălit cu ea. În fine. Cam așa se făceau afacerile la cel care este în libertate astăzi. N-a fost condamnat de țara lui. Decât la, ați văzut, el făcea pe Bill Clinton la pușcărie. Ținea conferințe, da, mânca de 5 ori pe zi. De ziceai că la mega hiper all inclusiv în Bali sau în Seychelles, ceva 5 mese pe zi, cum vroia el, probabil la sezonate, frumușel. De ziua lui, bineînțeles, îi mai făceau ăia și niște desene prin pilaful ăla. Asta era Adrian Năstase. Și noi stăm și ne uităm la el ca la un guru al societății. Mă întreb și eu, cam în câte buzunare încape 1 miliard de euro șpagă? Cash. Cash, că el nu se juca. Unde, în ce conturi să-i pui miliardul? Dai cash. Avea timp 3 zile, număra. Da? Când aduceți aminte de chestiuni de genul ăsta sau când vi le reamintim noi, n-are cum să nu te ducă gândul pamfletăresc, sigur. Dragi pamfletari din toate țările, uniți-vă.